Salutare toată lumea! Ne-am regăsit la un nou episod. Și acest episod este cam despre mine și despre acest canal. Da, este despre mine și despre acest canal. Nu știu cât o să pot să filmez, cum o să vină tezele, că s-a clasa 5-a, dar vă promit că o să... Taci! Dar o să vă promit că o să încerc să filmez. Da. Cred că am amețit. Deci, o să încerc eu ce încerc pentru a putea să fac acest canal să fie de 1000 abonați. De 1000 de abonați. Și vă promit că nu o să schimb canal deloc. Nu o să schimb deloc. Da. Eu nu m-am pregătit ca lumea pentru YouTube. Salut, tuti. Da. Deci de aceea vedeți. Jucăm pizza? Nu. În bara mea de date video show și na. Monica nu mai pune. La stop! Mă cheamă Ica. Da. Prins așa o răceală. Să nu mai vrea numai să se facă atentă singură, ca să fie și acolo pe YouTube. Nu vreau pe YouTube. Pe atunci taci. Sau mai vorbești și tu din când în când, da? Pă bune, ce faci aici? Nu știu. Și cred că o să mă apuc să fac și live-uri. Asta, da, live, cum să nu... Deci, fac o promovare. Da, deci videoclipul ăsta este promovare, plus chestii despre mine, plus... Monica tace. Plus... plus ce? Plus atât. Deci, îmi vine... chestii despre mine și plus... chestii despre mine plus promovare lui X Unity Tabără. Un prieten de al meu, chiar des cu mine, dacă mă credeți. Ciudat, dar adevărat. Bă, iară cuvântul ăsta. Deci dacă vă uitați pe canalul meu vechi, o să vedeți că am făcut un videoclip în care am zis acest cuvânt. Ciudat, dar adevărat. Nu mai zic, dar adevărat. Da. Da, nu știu ce să mai zic. Dacă aveți ceva de spus, spuneți-mi în comentarii. Adică, de pildă, că vrei să faci... Spuneți-mi jocuri pe care o să le joc și eu am să le joc. Să fac chiar o serie, dacă vreți, din ele. De fapt, logic că fac serii, da? Nu. Știți ce vreau să zic. Sunt scările care mă duce pe ei. Eu m-am făcut invizibil. Unde? Eu sunt acolo, sus de tot. Da, deci, lume. Opa! Eram să cad. Noroc că am sărit la momentul bun. Și că suntem secrete. Da, Și n-am văzut să murim. dar n-am zis că mor. Sei cum? De unde ești? Eu fix în vârf acolo, sus. Unde? Sei cum? Nu te văd. Ah! O să vezi. Bă. Acolo. Eram. Și acum ai dat într-un pe ea. Nu. Și continui.
Acum, da. Am fobie mai da. Știi că o să-ți mănânce creierul. Da, deci lumea... Acesta a fost acest... What? Ăsta a fost acest episod. Sună ciudat. O să mai facem noi episoade, desigur. Poate Să mai și fac și... azi. Nu, astăzi nu cred că mai facem. Cu X-Unity Tabăro. Da, deci v-am zis de el. Promovare lui. Nu o să las link-ul, puteți să-l căutați. El este fix primul cu acest nume de canal. X-Unity Tabăro. Deci vă dați seama care este. Este nebunit după Five Nights at Freddy. Și eu sunt la... Au. Deci, lumea acesta a fost acest... Bine, acest a fost... Nu. Ăsta a fost acest episod. Ăsta a fost acest episod în corul meu. Așa. Deci... Opa. Deci, sper să vă placă, să dați un like. Bine, un share nu, că cine dă share la Minecraft Pocket Edition? Dacă era pe PC, hai mai zicem. Dar... Unde ești? Cu păza. Bun. Deci, noi ne revedem data viitoare și... Pa, pa!